Iosif era fiul preferat al lui Iacov. Tatăl său îl iubea mai mult decât pe ceilalți frați, iar acest lucru era evident pentru toată lumea. Iacov i-a făcut o tunică frumoasă, cu multe culori, simbolizând afecțiunea specială pe care o avea pentru el. Însă această dragoste părintească a trezit invidia fraților lui, care vedeau în Iosif un rival. Într-o noapte, Iosif a avut un vis. Se vedea pe câmp alături de frații săi, legând snopii de grâu. Straniu, snopul lui Iosif s-a ridicat în picioare, iar snopii fraților s-au plecat în fața lui. Dimineața următoare, Iosif le-a povestit fraților despre visul său, dar acest lucru nu a făcut decât să amplifice ura lor. "Ce vrei să spui?" l-au întrebat ei furioși. "Chiar crezi că vom ajunge să ne plecăm în fața ta?" Însă acesta nu a fost singurul vis al lui Iosif. Într-o altă noapte, el a visat că soarele, luna și 11 stele se încinau în fața lui. Când le-a povestit familiei, tatăl său l-a miustrat. "Ce înseamnă acest vis? Crezi că eu, mama ta și frații tăi ne vom pleca în fața ta?" Totuși, Iacov a păstrat aceste lucruri în mintea sa, întrebându-se dacă nu cumva era vorba de o prevestire. Cu fiecare vis împărtășit, tensiunea creștea între frați. Iosif devenea tot mai izolat, dar el nu renunța la visele sale. În ciuda invidiei fraților, el continua să viseze, căci avea încredere că Dumnezeu avea un plan pentru el, chiar dacă nu înțelege acum. Pe măsură ce zilele treceau, frații lui Iosif erau tot mai nemulțumiți de el și de visele lui. Ura lor ajunsese la punctul în care nu mai puteau suporta să-l vadă. În curând, aveau să ia o decizie care va schimba viețile tuturor. Nu uitați să dați like, să distribuiți și să vă abonați la canal pentru a afla continuarea acestei incredibile povești. Într-o zi caldă de vară, Iacov și-a trimis feii la pășunat, departe de casă, pentru a-și hrăni turmele. Iosif, fiind cel mai tânăr și cel mai puțin experimentat în treburile agricole, a fost lăsat acasă. Însă, pe măsură ce zilele treceau, Iacov a început să-și facă griji pentru frații lui, care întârziase să se întoarcă. Astfel, l-a chemat pe Iosif și l-a trimis să-i caute și să vadă dacă totul este în ordine. Cu inima deschisă, Iosif a pornit în căutarea fraților săi. Când i-a găsit, aceștia se aflau în Dotan, un loc arid și pustiu. De departe, frații l-au zărit venind și, pe loc, au început să murmure între ei. Ura și gelozia care se acumulaseră în inima lor de-a lungul anilor au ieșit la suprafață, iar aceștia au început să pună la cale un plan necruțător. "Iată-le pe visătorul acela," a spus unul dintre ei cu dispreț. "Haideți să-l omorâm și să aruncăm trupul într-o groapă. Vom spune că l-a mâncat un animal sălbatic. Atunci vom vedea ce se va alege de visele lui." Ruben, cel mai mare dintre frați, nu a putut suporta gândul de a vărsa sângele fratelui său. A intervenit și a spus: "Nu, să nu-l ucidem. Haideți doar să-l aruncăm într-o groapă și să-l lăsăm acolo. Așa nu ne murdărim mâinile." În secret, Ruben plănuia să-l salveze mai târziu și să-l ducă înapoi la tatăl lor. Însă, deocamdată, frații au fost de acord cu planul său. Când Iosif a ajuns în fața lor, a fost prins imediat. Fără milă, i-au smuls tunica frumoasă, plină de culori, care simboliza iubirea tatălui său, și l-au aruncat într-o groapă adâncă. În acea clipă, Iosif a realizat cât de adânc era resentimentul fraților săi. În groapă, înconjurat de întuneric și praf, inima lui Iosif bătea puternic. Se întreba ce greșise, ce ar fi putut face pentru a merita o astfel de soartă. Dar, în același timp, a simțit o puternică dorință de a supraviețui și de a găsi o cale de ieșire. Pe când frații lui se pregăteau să mănânce, au zărit la orizont o caravană de ismaeliți care se îndreptau spre Egipt, încărcați cu mirodenii și alte bunuri prețioase. Atunci, Iuda, plin de idei, a propus: "La ce ne-ar folosi să-l omorâm? Mai bine să-l vindem acestor negustori. Așa scăpăm de el și obținem și ceva în schimb." Frații au căzut de acord, iar Iosif a fost scos din groapă și vândut pentru 20 de arginți, suma pentru care fratele lor fusese considerat valoros. A fost o decizie rece și calculată, un act de trădare ce avea să marcheze pentru totdeauna viața lui Iosif. Cu fiecare pas pe care îl făceau, frații săi se îndepărtau de remușcări, dar sufletul lor era împovărat de greutatea trădării. Iosif, însă, legat cu lanțuri și luat spre o lume necunoscută, privea cu ochii înlăcrimați spre pământul său natal, între gânduri de teamă și speranță. Cum va face față acest tânăr visător unei noi lumi în care totul, chiar și propria libertate, îi este luat? În Egipt, Iosif a fost vândut ca sclav lui Potifar, un oficial de rang înalt,
capitanul gărzii faraonului. Egiptul era o țară strălucitoare și opulentă, plină de temple mărețe și cu o civilizație mult avansată față de orice alt loc pe care Iosif îl cunoștea. Pentru un tânăr crescut în liniștea câmpurilor din Canaan, agitația și opulența egipteană păreau desprinse dintr-un alt univers. Iosif a fost pus la muncă în casa lui Potifar, unde a demonstrat imediat o abilitate remarcabilă de a organiza și de a coordona treburile. Muncea din greu, cu o dăruire rar întâlnită. În loc să-și lase amărăciunea să-i înăbușe sufletul, Iosif a transformat suferința în determinare. Știa că nu mai era acasă, că nu mai avea pe nimeni alături, dar în adâncul inimii sale, simțea că Dumnezeu era cu el. Cu timpul, Potifar a observat că tot ce Iosif punea mâna avea succes. Afacerile lui înfloreau, recoltele erau bogate, iar casa sa funcționa ca un ceas elvețian. Potifar a decis să-l pună pe Iosif responsabil de toate bunurile sale. În acest nou rol, Iosif avea acces la tot ce deținea Potifar și devenise, practic, cel mai de încredere om din casa lui. Iosif s-a acomodat treptat la noua sa viață, deși uneori se trezea noaptea, cu gândul la familia sa și la Canaan, întrebându-se dacă tatăl său își mai amintea de el. În acele momente, gândul la visele sale din tinerețe îl întărea. Se întreba cum ar putea acestea să se împlinească, fiind acum sclav într-o țară străină, dar avea credință că într-o zi adevărul va ieși la lumină. Totul părea să meargă bine, însă în casa lui Potifar se ascundea o altă provocare. Soția lui Potifar, o femeie frumoasă și intrigantă, a început să-l privească pe Iosif cu alți ochi. Ea a observat tăria de caracter și frumusețea tânărului și, treptat, dorința de a-l avea a devenit imposibil de ignorat. Într-o zi, l-a chemat în camera sa, încercând să-l ademenească. Iosif, însă, a respins-o politicos, spunându-i că nu ar putea să-și trădeze stăpânul, care avea încredere totală în el. Dar respingerea nu a făcut decât să amplifice dorința femeii. De-a lungul zilelor, încercările sale au devenit tot mai frecvente și mai îndrăznețe, iar Iosif, simțindu-se din ce în ce mai presat, se ferea de ea cât de mult putea. În inima sa, știa că o astfel de trădare ar fi împotriva principiilor sale și a lui Dumnezeu, chiar dacă aceasta l-ar putea salva de orice repercusiuni. Dar cât va putea rezista tânărul Iosif în fața acestei ispite, și până când îl va mai feri Dumnezeu de pericolele care îl înconjoară? Ziua fatidică a sosit atunci când, într-o dimineață liniștită, Iosif a fost chemat din nou de soția lui Potifar. De data aceasta, așteptase cu grijă momentul în care casa era goală, iar servitorii se aflau departe. Când Iosif a intrat în cameră, ea l-a prins de tunica sa și, cu o privire hotărâtă, i-a spus: "Astăzi nu vei mai scăpa de mine." Iosif, cu inima bătând cu putere, și-a tras mâna din strânsoarea ei, dar, în graba de a fugi, și-a lăsat tunica în mâinile femeii. A ieșit în grabă, alergând prin casă cu teamă, știind că situația s-a devenise și mai periculoasă. A înțeles că soția lui Potifar nu avea să accepte această umilință și că furia ei ar fi putut să-l distrugă. Rămasă cu tunica lui în mâini și plină de furie, femeia a pus la cale o poveste necruțătoare. A început să strige și să plângă, iar când servitorii s-au întors în grabă, ea le-a arătat tunica lui Iosif, spunându-le că acesta încercase să o forțeze. A jurat că s-a luptat pentru onoarea ei și că, în final, el a fugit, lăsând în urmă tunica ca o dovadă a crimei sale. Potifar, auzind povestea soției sale, s-a înfuriat cumplit. Chiar dacă își pusese toată încrederea în Iosif, furia și rușinea cauzate de presupusa trădare nu puteau fi iertate. Fără să-i ofere lui Iosif șansa de a se apăra, Potifar a ordonat ca acesta să fie aruncat în închisoare. Căzut dintr-o poziție de înaltă încredere, Iosif era acum prizonier într-o celulă rece și întunecată. În închisoare, Iosif se simțea trădat și abandonat. Îi reveneau în minte visele din copilărie și își punea întrebări dacă acestea mai aveau vreun sens. Însă, chiar și în acel loc întunecat, el nu și-a pierdut credința. Știa că, oricât de grea ar fi fost situația, Dumnezeu era cu el. Timpul petrecut în închisoare a devenit o altă încercare a credinței și a rezistenței sale. El se întreba cum ajunsese de la un tânăr plin de vise la un prizonier aruncat în umbra uitării. Cu toate acestea, și-a menținut nădejdea, spunându-și că, deși nu putea vedea o cale de ieșire, Dumnezeu lucra în tăcere. Povara închisorii nu era doar o pedeapsă fizică, ci și o încercare emoțională, iar zilele se scurgeau lent. Dar cum va reuși Iosif să supraviețuiască în acest loc al durerii și disperării? Ce speranță mai putea avea într-un loc în care toți păreau să-l fi uitat? Iosif și-a găsit locul într-o lume întunecată și izolată, în care doar speranța slabă îl ținea pe linia de plutire.
Zilele închisorii erau lungi și monotone, și pentru cineva care fusese obișnuit cu libertatea câmpiilor din Canaan și apoi cu responsabilitatea din casa lui Potifar, viața de prizonier era grea. Celula lui era mică, cu pereți reci de piatră și o fereastră minusculă prin care pătrundea doar un firicel de lumină. Noaptea, aerul era greu, iar umbrele zidurilor îi amintind constant că lumea exterioară părea acum un vis îndepărtat. Însă, chiar și acolo, în adâncul închisorii, Iosif și-a păstrat demnitatea și încrederea în Dumnezeu. În loc să-și lase amărăciunea să-l consume, a început să ajute pe cei din jurul său, fie că era vorba de mici gesturi sau de simple vorbe de încurajare. Curând, ceilalți prizonieri și chiar gardienii au început să vadă în el un om diferit, cu o inimă deschisă și o putere interioară rar întâlnită. Gardianul principal, impresionat de comportamentul său, i-a oferit lui Iosif un rol de supraveghere asupra celorlalți prizonieri, un gest neașteptat de încredere. Într-o zi, 2 noi prizonieri au fost aduși în celula lui. Erau paharnicul și brutarul faraonului, bărbați care serviseră odinioară la curtea regală. Amândoi păreau frânți de necazurile care îi împinseseră în acest loc, iar fețele lor trădau o suferință profundă. Într-o noapte, ambii au avut vise tulburătoare care i-au lăsat și mai îngrijorați. Iosif, observându-le neliniștea, i-a întrebat despre visele lor. Cu o privire încărcată de teamă, paharnicul a început să povestească visul său. Vedea o viță de vie cu 3 ramuri, care înmugurea și rodea struguri, pe care el îi storcea în cupa faraonului. Iosif, inspirat de credința sa, i-a spus cu liniște că în 3 zile urma să fie eliberat și readus la poziția sa de onoare. Paharnicul l-a ascultat cu speranță, simțind că poate exista o cale de ieșire din întuneric. Când brutarul a văzut că visul prietenului său a primit o interpretare favorabilă, și-a povestit și el visul. Însă, mesajul visului său era mult mai întunecat. În visul brutarului, 3 coșuri de pâine erau pe capul său, iar păsările mâncau din ele. Iosif, cu o privire îndurerată, i-a spus că în 3 zile, faraonul avea să-l condamne la moarte. Profețiile lui Iosif s-au împlinit întocmai, iar paharnicul a fost eliberat, în timp ce brutarul a fost executat. Însă, înainte de a pleca, paharnicul i-a promis lui Iosif că va vorbi cu faraonul despre el, că îl va ajuta să iasă din acel loc întunecat. Dar zilele au trecut, iar promisiunea paharnicului a fost uitată. Iosif, în ciuda tuturor, a rămas răbdător și și-a păstrat încrederea. Știa că Dumnezeu lucra în viața lui, chiar dacă nu putea vedea încă toate firele care se împleteau în jurul său. Dar cum va găsi Iosif, uitat de toți, o cale de ieșire din această prizonieră nesfârșită? Timpul trecea lent pentru Iosif, iar în închisoare, zilele se contopeau într-o rutină grea. Între pereții reci, credința sa rămânea puternică, dar inima lui tângea după eliberare. Trecuseră deja 2 ani de la întâlnirea cu paharnicul, iar speranțele că acesta își va aduce aminte de el începeau să pălească. Însă, într-o noapte de vară, în palatul faraonului s-a petrecut ceva care avea să schimbe pentru totdeauna soarta lui Iosif. Faraonul, conducătorul suprem al Egiptului, a avut un vis straniu și tulburător. Vedea 7 vaci grase care pășteau liniștite pe malul Nilului. Dintr-o dată, alte 7 vaci, slabe și hidoase, au ieșit din apă și au devorat vacile grase. Într-o altă viziune, faraonul a văzut 7 spice pline de grâne, dar apoi 7 spice goale, uscate de vântul deșertului, le-au înghițit. Trezindu-se, faraonul simțea o neliniște profundă. Nimeni în tot palatul său nu părea capabil să explice semnificația acestor vise, iar faraonul era hotărât să descopere adevărul. În acea zi, paharnicul, care era acum din nou în slujbă, și-a amintit brusc de Iosif, acel prizonier care interpretase visul cu atâta precizie. Cu un fior de remușcare, paharnicul s-a grăbit să-l informeze pe faraon despre omul din închisoare, spunându-i că Iosif putea să dezvăluie semnificația celor mai ascunse vise. Faraonul a ordonat ca Iosif să fie adus imediat. Gardienii au coborât în grabă în închisoare, iar Iosif, nedumerit, a fost îmbrăcat în haine curate și dus la palat. După atâta timp în întuneric, lumina și splendoarea curții regale îl orbeau, iar ochii lui căutau să se acomodeze cu strălucirea din jur. Când a fost adus în fața faraonului, Iosif a simțit o puternică responsabilitate pe umeri, dar și o liniște profundă. Faraonul i-a povestit visele și aștepta, cu privirea pătrunzătoare, să audă interpretarea. Iosif a ascultat cu atenție, simțind că acesta era momentul pe care l-așteptase. Cu vocea calmă, i-a spus faraonului că cele 2 vise sunt, de fapt, unul singur. A explicat că Egiptul urma să cunoască 7 ani de belșug,
urmată de 7 ani de foamete cumplită, ce aveau să se cătuiască toate resursele. Visele nu erau doar avertismente, ci și îndemnuri pentru a acționa cu înțelepciune. Dar Iosif nu s-a limitat doar la interpretarea viselor. El i-a propus faraonului un plan: să strângă grâne în anii de belșug și să le păstreze pentru anii de foamete. Această strategie nu doar că ar fi salvat Egiptul, dar l-ar fi transformat într-un pilon de stabilitate pentru întreaga regiune. În tăcerea care a urmat, faraonul l-a privit cu admirație și i-a cerut sfatul în continuare. Există cineva mai înțelept și mai priceput decât acesta? A întrebat faraonul cu voce tare, iar curtea întreagă privea cu respect. Iosif simțea cum povara anilor de suferință dispărea treptat. Din umbra uitării, fusese adus la lumină, iar în fața lui se deschidea o nouă cale. Ce destin l-aștepta în Egipt, alături de un faraon care recunoscuse în el un om al lui Dumnezeu? Faraonul a fost profund impresionat de claritatea și îndrăzneala lui Iosif. Văzând că nicio altă persoană nu putea oferi o soluție atât de cuprinzătoare, a decis că Iosif era omul potrivit pentru a conduce Egiptul prin anii de belșug și foamete. Cu un gest solemn, faraonul și-a scos inelul sigilar și l-a pus pe degetul lui Iosif, numindu-le al doilea cel mai puternic om din țară. Din acel moment, Iosif a devenit guvernator, având autoritatea de a acționa în numele regelui. Îmbrăcat în veșminte de înaltă ținută, cu un lanț de aur la gât, Iosif pășea prin palat cu demnitatea unui conducător. Lumea pe care o cunoștea în Egipt s-a schimbat din nou. De la prizonier într-o celulă întunecată, devenise acum cel mai important consilier al faraonului, omul care avea să decidă soarta întregului popor. Cu o minte clară și o inimă plină de credință, a început să planifice pentru anii de belșug. Iosif a ordonat construirea unor depozite mari, capabile să stocheze rezervele de grâne pentru anii grei ce aveau să urmeze. A călătorit prin toată țara, asigurându-se că fiecare regiune își aduce contribuția la stocurile naționale. Egiptenii au privit la început cu neîncredere aceste pregătiri, neînțelegând de ce era nevoie de atâtea rezerve. Însă, Iosif le vorbea cu o înțelepciune care venea din experiență și credință, iar curând, poporul a început să-l respecte și să-l urmeze. Cei 7 ani de belșug au fost așa cum Iosif prezisese. Recoltele erau abundente, Nilul se revărsa cu măreție, iar Egiptul înflorea sub privirile lui atent. Cu fiecare an care trecea, depozitele se umpleau tot mai mult, până când erau pline ochi de grâne. Iosif veghea constant asupra fiecărui aspect al stocării, asigurându-se că totul era pregătit pentru ceea ce avea să urmeze. În mijlocul acestei abundențe, el păstra o liniște interioară, amintindu-și mereu că anii grei erau la orizont. Apoi, fără avertisment, belșugul s-a transformat în secetă. Nilul nu mai revărsa apele în același mod, iar pământul începea să se usuce. Recoltele au început să scadă, iar în curând, foametea a cuprins întregul Egipt. Însă, datorită planului lui Iosif, poporul nu a fost lăsat pradă disperării. Depozitele, pe care mulți le priveau înainte cu scepticism, acum erau sursa lor de viață. Cu grijă, Iosif a început distribuția grânelor, asigurându-se că fiecare egiptean primește ceea ce îi trebuie pentru a supraviețui. În timp ce egiptenii erau salvați de la înfometare, vestea despre rezervele de grâne ale Egiptului s-a răspândit în toată regiunea. Oamenii din țările învecinate veneau să cumpere hrană, aducând bogății și mărfuri în schimb. Sub conducerea lui Iosif, Egiptul devenea un centru de putere și influență, iar el își câștiga respectul nu doar ca guvernator, ci și ca un lider înțelept și generos. Dar Iosif știa că nu văzuse totul. În adâncul inimii, simțea că acești ani de foamete îi vor aduce o altă încercare, una care avea să-l pună față în față cu trecutul său. Cum va reacționa când cei care l-au trădat vor veni să-i ceară ajutor? Anii de foamete se răspândeau nu doar în Egipt, ci și în țările vecine. În Canaan, familia lui Iosif suferea de asemenea de lipsa hranei. Iacov, ajuns acum bătrân și slăbit, și-a trimis feii în Egipt să cumpere grâne, auzind că acolo se găsea hrană din belșug. Cu inima îndoită, Iacov i-a privit cum plecau, purtând pe umerii lor povara grijilor și speranța unui tată. Când frații lui Iosif au ajuns în Egipt, au fost conduși la guvernatorul țării pentru a-i cere permisiunea de a cumpăra grâne. Iosif, acum un bărbat matur, îmbrăcat în straie regale, i-a recunoscut imediat. Amintiri vi-au năvălit în minte, readucându-i în față ziua în care fusese trădat și aruncat într-o groapă. Însă, frații lui nu l-au recunoscut. Pentru ei, Iosif era doar un nobil egiptean cu autoritate, iar ei erau niște străini, disperați să-și salveze familia. Iosif și-a ascuns identitatea, alegând să-i pună la încercare.
I-a acuzat de spionaj și le-a cerut să dovedească că sunt cinstiți, cerându-le să aducă în Egipt pe fratele lor mai mic, Beniamin, ca o garanție. Frații săi, surprinși și speriați, au încercat să se apere, dar Iosif a fost ferm. În cele din urmă, după multe discuții, a păstrat pe Simeon ca ostaticc și le-a permis celorlalți să se întoarcă în Canaan cu provizii, dar numai cu promisiunea că vor aduce pe Beniamin la următoarea călătorie. Drumul înapoi a fost plin de tensiune. Frații săi vorbeau între ei despre vinovăția pe care o simțeau pentru ceea ce îi făcuseră lui Iosif. Își aminteau de suferința fratelui lor și simțeau că tot ce li se întâmpla acum era o pedeapsă pentru acea trădare. Însă, nu știau că aceste cuvinte erau ascultate de Iosif, care le înțelegea fiecare vorbă. Ajunși acasă, i-au spus lui Iacov despre cerința guvernatorului. Bătrânul tată a fost copăleșit de durere și frică, neputând să accepte că acum și Beniamin, fiul său cel mic, era pus în pericol. Cu toate acestea, foametea îi forța mâna. După ce proviziile s-au terminat, Iacov nu a mai avut de ales decât să-l lase pe Beniamin să plece, având încredere în cuvântul lui Iuda, care promisese să-l protejeze cu propria viață. Când frații s-au întors cu Beniamin, Iosif a simțit o emoție profundă. Privind la fratele său mai mic, își simțea inima umplută de dor și dragoste. În secret, Iosif a organizat un ospăț pentru ei, tratându-i cu bunătate, dar fără a-și dezvălui identitatea. Frații săi erau uimiți de atenția și generozitatea guvernatorului egiptean, neînțelegând motivul pentru care el părea atât de interesat de Beniamin. Cu fiecare moment, Iosif căuta să înțeleagă dacă frații lui se schimbaseră cu adevărat. Erau aceiași oameni care îl vânduseră? Sau timpul și suferințele le învățaseră o lecție? Ce avea să descopere Iosif în inimile fraților săi? Cu ospățul încheiat, Iosif le-a dat fraților săi permisiunea să se întoarcă în Canaan cu sacii plini de grâne. Dar, înainte ca aceștia să plece, a pus la cale un ultim test pentru a vedea dacă frații lui se schimbaseră cu adevărat. În secret, Iosif a ordonat slujitorilor să ascundă cupa sa de argint în sacul lui Beniamin, fratele mai mic. Apoi i-a lăsat pe frați să plece, aparent fără nicio suspiciune. La scurt timp după ce frații au pornit la drum, Iosif și-a trimis oamenii după ei, acuzându-i de furt. Frații, nevinovați și convinși de propria lor integritate, și-au deschis sacii cu încredere, siguri că nu aveau nimic de ascuns. Dar când cupa de argint a fost găsită în sacul lui Beniamin, au fost copăleșiți de groază și disperare. Cu inima frântă, s-au întors toți în Egipt pentru a se confrunta cu guvernatorul. În fața lui Iosif, care le-a reproșat gravitatea presupusului furt, frații s-au prăbușit la pământ. Iuda, cel care promisese să-l protejeze pe Beniamin, a vorbit în numele lor, implorând îndurare. Într-un gest de sacrificiu suprem, Iuda s-a oferit să rămână sclav în locul lui Beniamin, pentru ca tatăl lor să nu fie lipsit și de acest fiu. Cu glasul încărcat de emoție, Iuda a spus: "Nu pot să mă întorc la tatăl meu fără băiat. Durerea aceasta i-ar frânge inima. Te implor, lasă-l pe Beniamin să plece și ia-mă pe mine în schimb." Cuvintele lui Iuda au atins adânc sufletul lui Iosif. Acesta nu mai putea să-și stăpânească emoțiile. În acel moment, și-a trimis toți slujitorii afară și, rămânând doar cu frații săi, a izbucnit în plâns. A fost un moment de eliberare pentru el, un moment în care toată durerea, trădarea și dorul ieșeau la suprafață. Cu vocea tremurândă, le-a spus: "Eu sunt Iosif, fratele vostru pe care l-ați vândut în Egipt." Frații lui, șocați și cuprinși de teamă, au privit înmărmuriți. Nu puteau să creadă că omul puternic din fața lor era cel pe care îl trădaseră cu ani în urmă. Copăleșiți de vinovăție și teamă, au căzut la picioarele lui, temându-se de răzbunarea fratelui lor. Dar Iosif i-a ridicat, cu lacrimile încă șiroindu-i pe obraz. Le-a spus că tot ce li se întâmplase fusese parte din planul lui Dumnezeu, un plan care a permis ca el să ajungă în Egipt pentru a salva multe vieți. Iosif i-a iertat cu o bâlâândețe neașteptată. Le-a explicat că Dumnezeu a transformat răul pe care i l-au făcut în bine, pentru a-i aduce în acel moment de reconciliere. Iosif și-a îmbrățișat frații unul câte unul, cu dorința sinceră de a lăsa trecutul în urmă. Dar oare vor reuși ei să accepte iertarea lui Iosif și să refacă legătura pierdută? Cum va primi Iacov vestea neașteptată că fiul său pierdut e în viață? După dezvăluirea șocantă, Iosif a invitat întreaga familie să vină în Egipt, unde aveau să fie feriți de foamete și să trăiască sub protecția sa. Frații lui, încă surprinși de generozitatea și bunătatea lui, s-au întors în Canaan să-i spună lui Iacov vestea incredibilă. Fiul său Iosif, pe care îl crezuse mort, era viu și, mai mult decât atât, era guvernatorul Egiptului.
Iacov, copăleșit de emoție și de o bucurie nemăsurată, s-a pregătit să-și vadă fiul. Când l-a întâlnit pe Iosif, bătrânul tată l-a îmbrățișat strâns, cu lacrimi curgând pe obrazi, mulțumind lui Dumnezeu pentru acest miracol. A fost un moment de reîntregire a familiei, de vindecare a rănilor și de reconstrucție a legăturilor pierdute. Iosif și-a așezat familia într-o regiune fertilă din Egipt, în Goșen, unde aveau să fie protejați de vicisitudinile foametei care încă bântuia. Sub îndrumarea sa, frații săi și tatăl său s-au stabilit, găsind pacea și prosperitatea. Egiptenii îi priveau cu respect, știind că erau familia guvernatorului care salvase țara de la distrugere. Anii au trecut, iar Iacov, înainte de a-și da sufletul, i-a binecuvântat pe toți feii săi, lăsând o moștenire de credință și iubire. După moartea lui Iacov, frații lui Iosif au început din nou să se teamă, gândindu-se că Iosif ar putea în cele din urmă să se răzbune pe ei. Cu inima îngreunată, au venit la el, cerându-i iertare încă o dată, sperând că vor fi cu adevărat absolviți de vina lor. Dar Iosif, văzându-le neliniștea, le-a răspuns cu bâlândețe și compasiune. Le-a spus că nu avea nicio dorință de răzbunare, căci inima lui era curată și împăcată. Voi ați avut intenții rele, le-a spus, dar Dumnezeu a transformat totul în bine. El m-a trimis aici pentru a salva multe vieți. Nu vă temeți, căci vă iert din toată inima. Prin această iertare, Iosif a demonstrat adevărata putere a iubirii și a credinței. Nu era doar un conducător înțelept și puternic, ci și un om cu o inimă mare, care a ales să îmbrățișeze iertarea în locul urii. El a reușit să-și elibereze inima de orice dorință de răzbunare, alegând să-și trăiască viața în pace, alături de cei dragi. Povestea lui Iosif a devenit un simbol al răbdării, credinței și reconcilierii. A demonstrat că Dumnezeu poate transforma chiar și cele mai negre zile în lumină și poate aduce speranță acolo unde totul pare pierdut. Iosif a trăit restul zilelor sale în Egipt, înconjurat de familia sa, lăsând în urmă o moștenire de iubire și iertare care a inspirat generații. Așa se încheie această călătorie plină de lecții de viață și sacrificii. Dacă ați fost mișcați de povestea lui Iosif și doriți să auziți mai multe istorii de credință și triumf, nu uitați să dați like, să distribuiți și să vă abonați la canal pentru a descoperi împreună alte povestiri puternice din Biblie.